Suntem deja singura forță social-democrată, fiindcă ceea ce e mai pe stânga nu mai e compatibil. Și atunci avem o oportunitate, dar și o responsabilitate imensă, ca noi, dumneavoastră, noi, toți românii de bună credință care au votat până atunci de stânga, să facă de așa natură, ca începând cu alegerile de pe 26 mai, să fim adevărata forță politică de pe stânga mijlocului din România. De noi, depinde. Nu trebuie să fim adevărați reprezentanți ai României, adevărați reprezentanți ai social-democrației din România. De data aceasta, ci între pro-europeni și anti-europeni. Niciodată acest proiect european nu a fost atât de multe libertăți dintr-o țară în care au murit oameni la Revoluție, ca să avem libertatea de... Ales să fiu pro România pentru că este o echipă de profesioniști, cum am spus, de meseriași și o echipă cu viziune. O echipă care se gândește la România de pretutindeni. O echipă care se gândește la România. Care se zbate pentru mai bun mijloc de a ne exprima gândurile și a ne organiza. Hai, Ramona, hai! De ce este importantă întâlnirea de astăzi? Pentru că noi nu am fost pe hartă până acum, la fel ca alte organizații județene puternice ale Pro-România. Noi avem, așa au fost sorții, o întârziere de 4 luni de zile în organizare, alții au fost gata undeva în mai-iunie, anul trecut. Noi de-abia acum am început să prindem conturi. Sincer, mă bucur enorm și vă îmbrățișez pe toți dintre voi astăzi că sunteți alături de noi la acest eveniment. Și totodată vreau să vă spun că și le mulțumesc colegilor din echipa de campanie a lui Victor Ponta au făcut deplasarea la Vâlcea special pentru acest eveniment. Sorin și echipa lui aici. Da, chiar merită aplauze. De 6 zile sunt pe drumul, efectiv, după Victor. Sunt oamenii care realizează toate materialele și tot ce înseamnă viitorul promo al lui Victor Ponta și pro România. În primul rând, mă dă mai încet, te rog. Vreau să vă spun că peste tot pe unde merge Victor, echipa realizează niște filmări. Filmări care pot fi date publice, pot fi prelucrate în viitor, pot fi introduse în ceea ce va fi viitoarea campanie pro-România. Eu, bunicul meu s-a născut aici, eu am crescut aici, în Vâlcea. Eu sunt vâlcean, chiar dacă peste tot prin diplomele mele scrie București. Vibrez și mă simt vâlcean. Vreau neapărat ca la prima vizită pe care o face Victor astăzi, începând de la orele 17 aici, să îl privim așa cum trebuie. Pentru că Victor este până acum singurul prim-ministru care și-a dat o demisie de onoare, citând: nu doresc vreodată să lupt împotriva poporului meu. Iar Victor trebuie în aceste momente să fie ajutat și noi toți astăzi trebuie să ne considerăm ca parte din echipa lui Victor Ponta. Tocmai de aceea am încercat și discut cu voi astăzi să avem o primire demnă de dimensiunea și rezultatele politice ale lui Victor Ponta, demnă de acest proiect politic pro-România. Prin urmare, colegii mei, și le mulțumesc tuturor celor care au venit, Drăgășaniu, celelalte organizații, va trebui să ne dezinhibăm și să ne manifestăm exact ca un partid altfel. Nu avem nimic de ascuns, nu avem nimic de care să ne fie rușine, dimpotrivă. Rezultatele muncii noastre și muncii voastre vorbesc pentru ceea ce este și pentru ceea ce va fi proiectul Pro-România. Două lucruri importante încercăm să realizăm astăzi la sosirea lui Victor Ponta. În primul rând, să avem aceste
flyere, afișe, pe care încercăm, nu știm dacă o să ne iese, să ne iasă, iertați-mă, sunt foarte obosit. Nu contează. Și la un moment oarecare să facem o scenografie și iertați-mă dacă pe grup a fost greșită înțeleasă scenografia, în sensul în care, la fel ca și cei de la Târgoviște, ca și cei de la Brăila, să avem ceva aparte. Și mă gândeam efectiv la un moment dat să le ridicăm, exact cum echipa națională de fotbal sau celelalte echipe de fotbal sau nu neapărat de fotbal le au, să ne etalăm ceea ce este crezul nostru, votează pro-România. Ideile astea pot fi preluate și, bineînțeles, vor fi transmise de către echipa de PR. Până la momentul acela, vreau să vă rog și colegii care au steaguri să ne ajute să fie foarte atenți cu manevrarea steagurilor. În sensul în care, și acum vă rog frumos colegii care au steaguri, steaguri, doamna Z, dumneavoastră, aveți steag? Îl ridicați? Da? În momentul în care intră delegația, aș vrea, evident, pe lângă orice exprimare decentă pe care puteți să o aveți și sunteți liberi să o faceți, să strigați pro-România, să strigați Victor Ponta, să vă manifestați cum doriți dumneavoastră, să avem steagurile fluturând. De aceea vă rog acum colegii, că suntem în pregătirea scenografiei, să ridice steagurile. Să ridice steagurile și să le fluture. Ridicați steagurile, toată lumea ridică steagurile. Toată lumea ridică steagurile. Am o singură problemă. Uniunea Europeană îmi trebuie un steag din spate, aici, în centru, pe pilonul 2. Și îmi trebuie un domn care să poată să țină lancia, pentru că nu e ok ca o doamnă să țină lancia steagului. E în spate un coleg în albastru, pe ultimul rând, e ok dacă iei tu un steag cu Uniunea Europeană? Nu sunt așa, de la Comisia Europeană, de la Parlamentul European. Ăsta îl iei tu, pentru că nu trebuie să fie dezechilibrat. Da? Scenariul este foarte simplu. Și rog regia să meargă cu melodia dincolo de jumătate oriunde, să ne dea drumul la bandă, să refrenul, e important, hello, hello. Este un băiat care pentru foarte bine și la modă. Vom saluta publicul, sau ei vor saluta, că eu sunt aici în public, nu este o problemă. După care, aplauzele, țipetele, urletele, în sens frumos, da? Nu. Ne manifestăm altfel. Și acum, eu, la un moment dat, când lucrurile se liniștesc, am să vă dau semnalul, se numește intro. Nu vorbim ca în limbajul lui Sorin și celor din campania electorală, în sensul în care o să mă vedeți la un moment dat, vă merge muzica, regia, dă-mi un pic muzica, regia, Mihai, Cristi, regia, dăm drumul la muzică, să curgă, mai în față, că asta e intro, până să-ți dau eu jos mașină până ajung aici, merge, dar e merge. Așa, bun, să presupunem că lucrurile s-au domolit, am aplaudat, super echipă, moare PSD-ul de invidie, curge muzica. Și acum mesajul nostru pe care vrem să-l transmitem ca și Râmnicu Vâlcea, ca și Vâlcea, organizație județeană, sus fostele, dar trebuie să fiți toți în picioare.
sing. Am început acest proiect undeva la sfârșitul septembrie. Daniel Constantin a fost alături de noi. Îi mulțumim. Victor n-a putut să fie la acea dată alături de noi, ca de obicei, când nu este fizic alături de noi, este cu sufletul și cu tot ceea ce înseamnă acest proiect. Aici este Vâlcea, Victor. Doi, dacă vom rămâne, acești doi pro-româniști vor lupta pentru acest proiect. Bine ai venit! Stați un pic că l-am pierdut pe Mihai. Da. Puteți incluit că poate puteți să-l pierde pe Mihai Tudose, vă dați seama. Să mă vedeți mai bine acum, da? Bine m-am găsit acum, da? Mă bucur foarte tare că sunteți atât de mulți. Eu sunt convins că mai sunt în județul Vâlcea multe mii de oameni care nu au uitat că am făcut lucruri bune pentru acest județ, am făcut lucruri bune pentru ei și sunt convins că există și o mulțime de primari care vor fi alături de noi, chiar dacă le e un pic frică să nu le taie cineva banii. Sunt o mulțime de profesori, de medici, de funcționari care știu câte lucruri am reușit să facem și că acum acele lucruri se strică. Unde am avut emoții, am zis, zic să vezi că încă sunt supărați cei de la Olchim pe mine. Și atunci, înainte să vin la dumneavoastră, cu sprijinul lui Mihai Tudose, m-am văzut cu cei de la Olchim și mi-au zis că acum 1200 de oameni reușesc să aibă locurile de muncă garantate, au comenzi și că vor să angajeze în continuare în acea zonă. La fel, știu bine cât de mult și cât de greu a fost cu CET-ul Govora, cu toate celelalte proiecte pe care le-am început. Județul Vâlcea a avut mult de suferit. A avut tot felul de coți, tot felul de analfabeți, tot felul de oameni. Ca să fiu sincer, m-a albit Dan Diaconescu atunci cu poveștile lui. Și sigur că era ușor să creadă oamenii, pe unii care ziceau minciuni, doar așa. Ce important este însă faptul că până în 2015 reușisem să rezolvăm, să punem lucrurile în direcția bună. De altfel mă uitam acum pe drum spre dumneavoastră, foștii noștri colegi de la PSD au tipărit în 5 milioane de exemplare un ziar pe care o să-l dea la toată lumea și acolo zic că cele mai bune lucruri s-au făcut în 2012-2015 și în 2017. Și mă gândeam, deci cu cine s-au făcut? Cu Ponta, cu Grindeanu și cu Tudose, pe care ne-a dat Dragnea afară, dacă tot am făcut lucruri bune. Morala este să nu faceți lucruri bune, că vă dați Dragnea afară. Dacă faceți porcării și stați cu el, e bine și rămâne tot acolo. De pușcărie. Nu mai zic de pușcărie, că vedeți și în Madagascar nu e sigur în ziua de azi. Eu zic de altceva. Zic de faptul că în 2016, eu, Mihai, Daniel, am mers peste tot în țară și am promis oamenilor că lucrurile bune o să le continuăm. Cu salarii, cu pensii, cu locuri de muncă, cu
șosele, cu școli, cu spitale. Uite, am înțeles că în continuare s-a lucrat ceea ce am început noi la Spitalul Județean, de aici, de la Vâlcea. Din păcate, nu s-au apucat de treabă cu autostrada și fără autostradă, Vâlcea n-are cum să se dezvolte. Asta am promis noi în 2016. Și din 2017 încoace, de ce ne ținem? De dosarul lui Dragnea, dosarul lui Chiome și al lui Iohannis. Eu aș vrea să fie un loc unde se ducă Dragnea cu Chiome și cu Iohannis cât mai departe, în Madagascar, să ne lase să ne apucăm de treabă în România. De 2 ani și jumătate numai despre asta vorbim, la televizor, nu știu cine se mai uită la televizor, toată ziua cu dosare. Dom'le, dar nu vorbim și noi de școli, de spitale, de drumuri, de locuri de muncă, de pensii. Le băsesc cu chiar, cred că nu mai scăpăm niciodată. Stau 200 de ani o să ne stea pe cap. Dacă spui că ești un social-democrat și o să rămân întotdeauna un social-democrat, înseamnă că într-adevăr te interesează problemele oamenilor obișnuiți. Nu problemele celor puternici și cu bani. Aia puternici și cu bani, după cum ați văzut, se descurcă întotdeauna. Dacă ești cu adevărat social-democrat... E noroc. Nu. Asta era pregătit pentru altcineva. După cum vedeți, la Pro-România rezistăm la toate atacurile. Nu ne dăm bătuți niciodată. Suntem obișnuiți să ne batem. Vreau doar să vă spun, și mă întorc și nu-mi pierd ideea, nici dacă pică toate becurile, că de 2 ani și jumătate nu mai facem lucruri pentru oamenii obișnuiți. Și împreună cu cei de la Pro-România, cu cei pe care ne-a mai dat Dragnea afară, că n-am vrut să schimbăm legile justiției, să scoatem toți poții, toți violatorii din închisori. Păi nu asta trebuie să facem. Eu cred în continuare că oamenii cinstiți trebuie să fie liberi, în schimb poții trebuie să fie în închisori. Eu asta cred. Și mai cred că legea trebuie să fie aceeași pentru toți. Nu contează că ești președinte, prim-ministru sau ești un om obișnuit. Eu în 2015 am fost acuzat de ceva. N-am schimbat legea pentru mine, n-am venit să vă cer dumneavoastră, apărați-mă, veniți la tribunal să vă bateți cu jandarmii, să... M-am dus în fața judecătorilor, judecătorii au spus că sunt nevinovat și atunci pot din nou să vin în fața dumneavoastră. Nu pot să schimb legile și o țară întreagă. Nu pot să schimb legile și o țară întreagă pentru un singur om. Niciodată. Toți, indiferent de cât de sus suntem în funcție, funcțiile astea vin, pleacă. Trebuie să ne supunem toți legii. Și ăsta e un lucru pe care eu l-am dovedit când a fost vorba de mine. Nu să dau sfaturi la alții, că știți că e ușor să dai sfaturi la alții. Am plecat în 2015 din fruntea guvernului pentru că Liviu Dragnea mă negocia și îmi vindea funcția. Acum s-a certat cu Iohannis. Atunci erau buni prieteni. Sau mă rog, se dădea el prieten cu Iohannis. Cine a votat guvernul Ciolă, știți? PSD-ul! Eu acum zic ce ziceam și în 2015, că nu-i bun Cioloș. Dar nu l-am votat pe Cioloș. În schimb, Liviu Dragnea l-a votat, de ce? Ca să-i o țină pe Carmen Dan, prefect la Telorman. Ca să-și facă el în continuare afacerile să țină celelalte lucruri. Vreau să vă zic atât cu Pro-România. Că tot ceea ce vreau să facem de acum încolo, vreau să facem ca și în 2012-2015, cu greșeli, cu lucruri, dar să facem pentru toată lumea să fie bine, nu doar pentru 1, 2, 3 sau 5 care sunt puternici. Ăsta este primul mesaj. Al doilea mesaj, eu așa am învățat, cred că și dumneavoastră. Dom'le, pune în frunte oameni deștepți, oameni cu carte, oameni care știu să facă ceva, nu pune proști. Că prostul strică mult mai mult. Nu pune analfabeți, că te faci de râs. Ne supărăm pe Europa. O să ne supărăm pe noi, că nu punem oameni mai educați, mai deștepți, care într-adevăr acolo să fie ascultați. De aceea am venit la dumneavoastră să vă spun că de la Pro-România la Bruxelles
cine poate fi mai bun să meargă decât Corina Crețu, comisar european, om care atâția ani în Parlamentul European, după aceea ca și comisar, chiar s-a bătut pentru România și pe care absolut toți cei de la Bruxelles o respectă și o apreciază. Și despre care poți să spui orice, dar nu că e social-democrată. Că știți că era Corina Crețu social-democrată de pe când era Dragnea în partidul lui Băsescu și Codrin Ștefănescu cu Colguța la Vadim. Da? Deci, Mihai Tudose, prim-ministru, ministrul economiei, singurul care a avut curajul să vină aici la Olchim și să ia taurul de coarne și să le explice să stea cu oamenii, să se lupte. La Bruxelles, din partea Pro-România, pe Iurie Leancă, fostul premier din Moldova, vicepremier pe integrare europeană, pentru că români și România este peste tot unde sunt români. Vreau să dăm un mesaj în sensul ăsta, că românii și din Basarabia, și din Bucovina, dar și cei din Italia, din Spania, din Anglia, trebuie să fie reprezentați de noi și trebuie să fie auziți și pentru ei trebuie să lupte cineva. Deci e foarte important ce oameni pui pe liste. E foarte important ce oameni te reprezintă. E foarte important să vezi dacă oamenii de valoare îi ții sau îi dai afară ca nu cumva să-ți facă concurență în partid, cum se întâmplă acum în altă parte. Ne-a ajutat Dumnezeu sau norocul sau o mână magică la tragerea la sorți pe buletinul de vot. Știți unde suntem? Pe prima pagină. Dacă eram pagina 2, 3, 4, probabil că mulți oameni nu mai dădeau pagină. Suntem pe prima pagină și suntem lângă alte trei partide. USR și UDMR, nu cred că ne confundă nimeni treaba lor ce fac. Și USR-ul și UDMR-ul. În schimb, este lista, nu pot să-i ca PSD, lista lui Dragnea, cu soțul lui Olguța și cu niște oameni de la Antena 3, și e lista Pro-România cu Victor Ponta, cu Corina Crețu, cu Mihai Tudose, unde credeți că trebuie pusă ștampila? Pe cei care sunt într-adevăr pro-România, care sunt într-adevăr social-democrați, care reprezintă România și anume pe lista pro-România. Asta cred că va fi un lucru important și dumneavoastră aveți sarcina cea mai importantă să le spuneți oamenilor că suntem la pro-România, că vrem să rămânem aici. Apropo, pe unde ne mai ducem? Stați să vedeți ce zic acum, că acum o să mă aplaudați. Că suntem la Pro-România și rămânem la Pro-România, nu ne mai întoarce niciodată la PSD. Că n-am plecat din PSD ca să ne întoarcem acolo. Că ne dădea, Dragnea, ne dădea și nouă funcții, ne dădea un os de ros, așa cum le dă la unii care mai strigă. Nu e bun, Dragnea, le dă un os de ros, e bun, Dragnea. Noi nu suntem din ăștia. N-are cu ce să ne cumpere, nu are cu ce să ne atragă înapoi. Suntem pro-România, vreau să aducem aici oameni de valoare și vreau să vă rog un lucru și la Vâlcea, cum îi rog în toată țara. Țineți ușile deschise la partid, primiți oamenii buni, nu-i primiți pe toți. Ăia răi lăsați acolo. Da? Nu-i primiți. Chiar dacă vă zic eu, uite, am avut eu un coleg de pe la tineret, băiat bun, care acum e la PSD și vrea, nu-l primiți. Da? Să rămână cu Dragnea. Dacă i-a fost bine cu Dragnea. Mai e ceva important și vreau să vă spun, pentru că văd că sunt în sală oameni din toate generațiile. Oricât ne supărăm, oricât ne enervăm, oricât ne luptăm pentru România, ne e mult mai bine în Europa decât în afară. Mult mai bine în Europa decât în afară. Răzvan vă poate spune că de asta a lucrat atâția ani. România a dat în Europa 15 miliarde de euro și a luat înapoi 52 de miliarde. Deci, între 15 date și 52 luate, eu cred că oricine poate să facă acest calcul matematic. Nu știu dacă poate doamna Dăncilă, nu bag mâna în foc, dar așa este. Doi, gândiți-vă că agricultura din România, și o să vă spună Daniel, ce înseamnă agricultura din România fără subvenții europene. Dacă putem, într-adevăr, să mai avem agricultură fără subvenții. Gândiți-vă la studenții români care merg să studieze în afară. Gândiți-vă la 4 milioane de români care muncesc doar pentru că au un buletin sau un pașaport de Uniunea Europeană.
Sunt multe lucruri de îndreptat. Vreau să îndreptăm multe lucruri. Dar nu cum ne spune Dragnea că să era Europa și să fim împotriva Europei. Știți de ce Dragnea a supărat pe Europa? Că m-am întrebat și eu, doamne, de când ăsta e anti-european? Că nu-l lasă să fure. De-aia e anti-european. Și pe el, și pe Vulcov, și pe toți ceilalți, dacă le dădea de la Comisia Europeană un certificat, bine mă, furați, liniștiți, luați totul la tendru, erau pro-europeni ăștia. Imediat. Faceți kilometru, ca la Telorman de 900 de metri. Știți că l-au inventat acolo, la kilometru de 900 de metri. Dom'le, dar noi toți ceilalți, noi vrem să fim în Europa, să luăm cât mai mulți bani de acolo, să putem să muncim când vrem, să meargă copiii la școală, să putem să aducem bani pentru spitale, pentru școli, pentru toate celelalte lucruri. Chiar vrem să arate și poate să arate România ca în afară. Mai e ceva. Cei tineri, să știți că nu, ei s-au născut în Europa. Dacă le spunem noi, cum s-au născut și cu telefonul în mână. Ia ziceți-le, nu mai aibă telefon acum. Nu, e mai bine la o mână decât să n-aibă telefon. Așa e și asta cu Europa. Ei sunt în Europa. Dacă noi le spunem că noi nu mai vrem în Europa, o să plece toți tinerii acolo și o să rămânem doar noi, cei de aici. Spunea cineva, cine o să ne plătească pensiile peste 10 ani sau peste 20, dacă toți cei tineri pleacă. N-ai altă soluție decât să le faci condiții aici, ca și în afară. Să aibă și salarii ca în afară, să aibă școală unde să ducă, școală unde să-și ducă copiii, să aibă un spital unde să-și ducă părinții, să aibă un drum pe care să poată să meargă, altfel de ce să rămână România? Ca de dragul unui baron sau altcun, nu mai știu cui, care își face vacanțele în Brazilia? Nu, nu asta e soluția și asta vreau să facem cu Pro-România. Să rămânem în Europa, să dezvoltăm România ca în Europa, să ne ținem oamenii tineri aici, dar nu cu forța, cum zicea cineva, ci pentru că au condiții și să-i convingem să le creăm condiții unora, nu toți, dar unora din cei care sunt plecați și care vor să întoarcă acasă. Asta vreau să facem cu Pro-România. Sunt convins că împreună cu dumneavoastră o să reușim, pe 26 mai să avem un rezultat bun, să dăm și altora încredere. Eu presim că o să avem un rezultat bun, știți de la ce? În fiecare zi, în fiecare zi mai apare ceva de la Dragnea de acolo să ne înjure pe noi. Suntem securiști, suntem masoni, suntem cu Soros, suntem... Vreau să spun, dacă când stăteai toată ziua pe lângă mine, că și aici la Vâlcea când veneam și dacă mergeam la baie, venea Dragnea cu mine. Mă, atunci nu eram securiști, nu eram mason, nu eram ticălos. Când ai descoperit? La fel și tu, 20 și toți ceilalți. Oricine. Eu vă zic o chestie, să nu mă filmeze cineva. Cred că și iubita lui Irina, dacă vine la Pro-România, zice că e securistă. Asta e în stare. Deci, important este ca să avem un rezultat bun pe 26, să dăm încredere oamenilor să vină alături de noi și după 26 vreau să vă felicit la Vâlcea, vreau să ne bucurăm de rezultat, să ne odihnim puțin și după aceea să trecem la celălalt moment important. Eu nu vreau să ajung la prezidențiale, să am în față un buletin de vot pe care să scrie Klaus Iohannis sau Liviu Dragnea. Că mai bine îl închid decât să-l votez pe unul dintre ei. Deci doar Pro-România poate să sprijine un candidat mai bun și decât Klaus Iohannis și decât Dragnea, nici nu-i greu să fie mai bun. Dar asta trebuie să arătăm pe 26 mai că existăm cu adevărat. Suntem pe prima pagină a buletinului de vot. Suntem pe poziția a treia, dar eu cred că o să urcăm de acolo, cu sprijinul dumneavoastră. Și fiind Pro-România, facem ceva bine pentru România. Vă mulțumesc și mult succes! Dați-mi voie să vă salut și eu, vă spun în primul rând Hristos a înviat. Vreau să vă spun că mă bucur foarte tare să fiu din nou în Vâlcea. E a treia vizită pe care o fac de când am plecat în acest proiect. Proiectul a început în județul Vâlcea, la Drăgășani. Îi salut pe cei care ne văd acolo, pe cei care ne-au primit atunci la Drăgășani.
Sunt foarte bucuros să văd astăzi în sală oameni pe care îi cunosc de foarte mult timp. Îl văd pe domnul Persu aici în primul rând. Îl văd pe domnul Stanciu acolo undeva în mijlocul sălii. Vreau să îi salut și pe cei pe care i-am cunoscut recent. Îl văd pe domnul Adrian Sandu acolo, dar în primul rând vreau să-i mulțumesc lui Răzvan Cotovelea că ne-a ajutat ca și la Vâlcea să transformăm proiectul în realitate. Cred că dacă suntem la mulțumiri și felicitări, în primul rând trebuie să vă mulțumesc tuturor care sunteți în această sală, pentru că sunteți practic activul Partidului Pro-România pentru efortul pe care l-ați făcut să adunați un număr important de semnături într-un timp foarte scurt. Știu că ați muncit foarte mult, dar acum adăug și veștile mai puțin bune, mai avem câteva zile în care trebuie să munciți la fel de mult, astfel încât certificatul nostru de naștere, după 26 mai, să fie unul cu un rezultat extraordinar. Probabil că o să vă spună și Mihai Tudose, pentru că peste tot accentuează această idee, alegerile din 26 mai nu sunt numai despre Parlamentul European, sunt alegeri care pot influența și viața dumneavoastră, viața noastră de zi cu zi, pentru că dincolo de ce se întâmplă astăzi în spațiu public, ce se întâmplă cu justiția, se vorbea și mai devreme, cea mai mare problemă pe care o are România este problema economică. Ce facem cu locurile de muncă? Am discutat cu cei de la Olchim. Ce facem cu subvențiile, dacă vreți, în agricultură? Ce facem cu investițiile de care e nevoie în infrastructură? Pentru că, așa cum vedeți, s-au schimbat câteva lucruri și e bine că s-au schimbat. Aveam nevoie cu toții de mări de pensii, de salarii, dar în egală măsură, din păcate, economia nu performează astfel încât să susțină toate aceste lucruri și lucrurile de care mai este nevoie în continuare. De aceea cred eu că primul lucru pe care l-am reușit, am pornit cu foarte multe idei cu acest nou proiect politic, primul lucru pe care l-am reușit este acela de a avea o echipă de adevărați profesioniști pe care vrem să-i trimitem în Parlamentul European. A vorbit Victor Ponta ceva mai devreme despre fiecare parte, nu mai vreau să-i menționez, vreau să spun un lucru în plus. Pe lângă echipa de profesioniști pe care avem pe listă, cred că suntem partidul care are cea mai bună echipă de posibili miniștri, dacă lucrurile vor ieși bine după 26 mai sau când se va schimba guvernul. Avem oameni care au fost alături de noi în formarea acestui proiect, dar care au venit și ulterior. Și vreau să vă spun doar despre câțiva. Sorin Câmpeanu, cred că toată lumea îl cunoaște. Dacă mă întrebați pe mine, a fost unul dintre cei mai buni miniștri ai educației. Din păcate, n-a avut timpul necesar să stea atât de mult încât să schimbe aceste lucruri. Mă uitam pentru că vorbim de educație. Este o mare problemă. Am văzut un sondaj de opinie zilele trecute care arăta că educația, din păcate, este pe locul 9 în preocupările românilor. Suntem în fiecare zi intoxicați de ceea ce se întâmplă la se întâmplă în societate, de justiție, de cine e bun, cine e rău. Principala problemă pe care o văd românii este legată de corupție. Nu cred că România e o țară atât de coruptă cât se proiectează prin dezbaterile publice pe care le vedem. În egală măsură, există o preocupare foarte mare pentru locurile de muncă și aici cred că pot să înțeleg aceste lucruri. Avem și alți oameni care cred că au performat. Vorbeam ceva mai devreme și cu medici din județul dumneavoastră care ne spuneau că puține investiții s-au mai făcut din anul 2015 până în prezent. Iar unul dintre acei oameni care a făcut investiții în zona de sănătate este Nicu Bănicioi. Coleg de-al nostru, pregătit și bine văzut de către cetățeni, care a performat în acea perioadă și care oricând poate să preia frâile să ducă lucrurile mai departe. Mircea Dobre, care a făcut un lucru foarte bun la educație, nu vreau, și mulți alți miniștri, nu vreau să-l omit nici pe Răzvan Cotovelea, căruia vreau să-i mulțumesc. A fost un bun secretar de stat la fonduri europene și un foarte bun ministru la telecomunicații și cred că oricând e pregătit pe aceste domenii și nu numai să preia guvernarea. Eu cred că e momentul ca dumneavoastră să-i dați o mână de ajutor lui Răzvan Cotovelea și să vină alături de noi în Parlament la anul, astfel încât să îmbunătățim acolo activitatea profesională. Și asta este o problemă la nivelul Parlamentului, din păcate. Și acum ați văzut și la nivelul Guvernului, calitatea profesională a scăzut foarte tare. Este un angajament pe care noi l-am luat, l-a spus mai devreme și Victor, nu vrem să promovăm decât omul potrivit la locul potrivit și unul din naturile pe care noi le avem în campanie electorală și în 26 mai și în 2020 va fi acela al profesioniștilor pe care vrem să-i aducem în politic. Astea sunt angajamentele noastre, sunt multe lucruri de spus, dar aici e o întâlnire de mobilizare. Vreau să vă spun că mă bucur foarte tare să vă găsesc în număr atât de mare.
Vă doresc succes în perioada imediat următoare și să ne vedem cu bine după 26 mai. Bună ziua! Mulțumesc celor doi colegi care au spus ce vreau să spun. Vreau să începem la vă spune că într-o discuție cu coordonatorul dumneavoastră și cu o parte dintre dumneavoastră, cu domnul Cotovelea, am spus că, domnule, eu trebuie să prezint în Parlamentul European și Vâlcea. De ce? Fiindcă bunicii din partea tatălui sunt de la Buleta. Adică, de aici. Măcar un sfert din mine e de al dumneavoastră. Așa că... Nu mă prezint din Africa, Irlanda, sunteți dumneavoastră cu mine, veți fi cu mine la Bruxelles și eu pentru dumneavoastră aici. Intrând în lucrurile serioase, am să mai accentuez eu câteva lucruri. Nu ne întoarcem la PSD. Nu vom face o alianță, fuziune cu PSD-ul, că au lansat-o și pe asta. Ba mai mult, cu voia Domnului și cu sprijinul electoratului și cu munca dumneavoastră, după data de 27, noi vom avea un rezultat bun, ceilalți un rezultat prost, îi vom da jos și vom intra la guvernare. Dar vom intra la guvernare, că o să ajungă, că fripturiștii vor la putere. Nu. Aveți în fața mea, sunt doi foști primiștii care și-au dat demisia. Dacă voi am nelegam cu lanțul de scaun, stăteam acolo. Nu. Vom intra la guvernare pentru țară. Vom intra la guvernare fiindcă dacă țara rămâne neguvernată sau guvernată, prost. Ceea ce poate mai rău decât a fi neguvernată, așa cum este acum, praful și pulberea se alege de ea. E ca o mașină prost condusă. Mai dai într-o groapă, mai rău pe roată, să mai poate repara. Ei sunt pe care să o fărâme de tot, să o arunce și în prăpastie. Când împrumuți în fiecare săptămână cu miliarde, în condițiile în care, numai pentru autostrăzi, domnul Victor Ponta nu spune, e modest, pe timpul domniei sale, s-a făcut, s-a aprobat de către Bruxelles, master planul de transport, 53 de miliarde de euro. Când să-l pun în practică, a fost ajutat să sară pe geam. Când m-a apucat eu să-l pun în practică, la fel, pe același geam. De ce? Fiindcă după banii europeni vine Olaf-ul. Și când vine Olaf-ul, pedeapsa nu e de la 5 la 7 ani, e de la 16 la 24. Adică, mai sus, nu mai merge nici cu amnistie, cu grație, cu măcica coduri penale, cu aia până la 5 ani mai scăpăm. Nu. E cu 20 de ani. Nu ne convine. Și în loc să facem pe cei 53 de miliarde de euro autostrăzi și șosele, facem un parteneriat public-privat. De parcă partea privată din parteneriatul ăsta public e cu Gâcea Roșii, care face donații. Nu. Banii aia trebuie dați înapoi. Și la fiecare leu investit de partea privată, trebuie să dăm înapoi doi. Că ăla face o afacere, repet, nu face... nu-i biserică. Le ia doi înapoi, dăm așa. Unii dă guvernul și unul noi. Când trecem pe la barieră, dăm 5 lei, dăm 10 lei, și mai dă și statul 10 lei. În loc să dăm, să luăm banii de la Bruxelles, să-i punem în practică, are cineva de făcut o afacere cu altcineva. Să facă el un parteneriat privat autostrăzi, să nu ia bani de la Banca Mondială și de la Comisia Europeană, să facă spitale. Care e o idee să facă parteneriatul privat pe spitale? Adică să mutăm sistemul de sănătate public pe privat. Ca să plătim și aia cu taxa. Și are el un prieten, probabil. Sau au ei mai mulți prieteni, probabil. De ce să fie cu statul? Că suntem patrioți în Europa, nu? Și în timp ce se ceartă cu castravetele și cu ceapa pumpieții, avem poza aia, cum eu să iau ceapa. Ne certăm cu Europa. Că nu e bun. Că nu sunt buni bani. Păi nu vrei mai bine să fim patrioți și să tragem banii aceia, să facem să îmbunătățim viața oamenilor? Nu vrei tu mai bine să fii un partener corect cu Europa și să poți să discuți despre ceea ce este bine Europei, nu să te ceri cu ei? Spuneți oamenilor că orice vot pe PSD, orice vot pe PSD, e un vot pierdut.
Fiindcă oricine se duce la Bruxelles cu tricou cu PSD-ul, nu vorbește nimeni cu el. Absolut nimeni. Ca acum să le legați de către grupul socialist, propria ta familie politică care are nevoie de voturile tale, nu te mai vrea. Zone, nu cu voi, că nu e bine. E ca la copii aia cu joacă. Bă, nu vă jucați cu ăla, care păduchi. Vorbești de ori și vă pune cum am părut. Asta merită România? În loc să avem 32 de europarlamentari care să negocieze interesul României acolo, să apă interesul României, vom avea 32 minus cât vor avea ei. Sper cât mai puțin. Că până la urmă vor avea. Asta e viața. Încă vor mai avea. Și atunci, în baza dumneavoastră e și în baza dumneavoastră, nu avem banii lor să cumpărăm sute de mii de ore de televiziune, de ziare, de internet, de radio. Uitați-vă ce demență e. Mai am un pic care drumul găsești pe dai de reclamă cu PSD și în șfonie acasă. În schimb, avem pe dumneavoastră, ne avem unii pe alții, oameni credibili, oameni întregi la minte. Să spunem aceste lucruri. Că nu e vorba acum, până la urmă, de a vota o doctrină. Apropo de doctrină, suntem social-democrați, dar cea mai importantă doctrină a acestui partid, a partidului nostru, a lucrurilor României, este doctrina bunului simț. Doctrina adevăratei agende a omului din România. Și spuneți oamenilor că decât să voteze cu PSD-ul, să voteze cu toată România ca cineva, într-adevăr, să ia pe ei, să îi reprezinte, dar să ia pe la modul pozitiv, la Bruxelles. Păi, doamne, noi ne vom și ne vom bate în Europa. Bă, frate, nu selecționăm lotul de box. Să ne batem cu lotul de box al Uniunii Europene, că acolo nu-i cu bătaie. Poate era mai simplu dacă era așa, că noi pe aici acum zonă ne mai înscăcăm. Dacă nu te bați, dacă nu ești, da, la Brila, pe aici, mai știm. Dar nu despre asta e vorba. Este vorba despre a avea ceva în cap, să te respecte oamenii aia, să știi pe ce este nevoie în România. Și să ai un background, cum spunea Victor, tâne, să începe aici în acredință, spune, domnule, România e nevoie de chestia asta, nu ne-o crede. Duci unul de la PSD, spune, domnule, România e nevoie de chestia asta, e gata. Aha, deci asta aveți frații. Nu vă dăm. Despre asta e vorba. Vreți poezii. Mai avem 3 săptămâni să reușim, prin acest vot, aproape 3 săptămâni, mai puțin 3 săptămâni. Să reușim, prin efortul nostru al tuturor și al dumneavoastră, în mod special, să dăm jos acest guvern care este o calamitate pentru țară. Ce furtuna de la Călărași acum o săptămână? Ai pistol cu apă, pământ, ce fac ăștia în fiecare zi. Ar trebui cod roșu pe guvern, dat din ori în ori, de către PSM-urile de alarmare. Eu cred că cu cât stăm mai mult aici, cu atâta pierde din timpul necesar ca toți să vorbim cu cât mai mulți oameni. Avem un potențial imens. Gândiți-vă că mai mult de jumătate dintre români, în general, dintre cetățenii, din Vâlcea, nu au fost la vot niciodată. Nu s-au regăsit în nimic. Bacă de dreapta, bacă de stânga, bacă nu-i place de fața lor, nu-i place de coafura lor, unul era pe altul, unul prea gras, unul. Baie, îi plăcea de Ponta, dar nu-i plăcea că la PSD, îi plăcea tu toți, dar nu-i plăcea că la PSD. Ghișe, nu mai stăm la PSD. Acum au ce să voteze. Au un partid sănătos la cap, cu oameni serioși sănătoși la cap. Haideți să spunem lucrul ăsta, haideți să schimbăm ceva în țara asta cu ocazia acestor alegeri. Succes mult să avem! Mulțumesc, Mihai! Mulțumesc, Victor! Mulțumesc, Daniel! N-am să vorbesc foarte mult în încheiere, pentru că vorbim în fiecare săptămână. Mihai, îți mulțumesc pentru sfaturile pe care ni le-ai dat, îți mulțumesc pentru timpul pe care ni-l acorzi aproape săptămânal, pentru că experiența ta politică este extraordinar de relevantă pentru județele grele și noi suntem, din păcate, din această perspectivă, un județ greu, dar dovada faptului că lucrurile se mișcă și se mișcă într-un sens bun este aici. Dovada că avem alături de noi din ce în ce mai mulți oameni. Faptul că avem aproape 1000 de membri de partid pro-România în județ, cred că este mai puțin relevantă. Relevantă este calitatea oamenilor și ceea ce vor ei să facă împreună pentru această echipă. Eu vă spun sincer, mă implic foarte mult, mă implic emoțional, mă implic total în proiectele în care sunt chemat sau în proiectele în care doresc să mă implic. Și avem o șansă extraordinară. Împreună cu colegii din stafful de campanie făceam o analiză și ne explicau sociologii ce șansă mare avem. La fiecare 4 ani, la fiecare ciclu electoral, între 700.000 și 900.000 de tineri
au dreptul să voteze. Sunt votanți noi. Statistic, sociologic vorbind, sub 7% dintre aceștia vor vota PSD. Repet, din aproape 1 milion de oameni care au drept nou, că au împlinit 18 ani și vin la vot, mai puțin de 7% vor vota PSD. Nu vin la vot pentru că nu se regăsesc. De aceea oferta noastră nu neapărat că este urgent, prioritar și important să scoatem un rezultat foarte bun acum, pentru că îl vom scoate, dar și după acest examen electoral să continuăm să oferim oamenilor garanția seriozității, a muncii noastre. Și vreau să vă mai spun ceva și deja Victor, Daniel, Mihai știu lucrul acesta. Eu am fost obișnuit să muncesc în echipă. Am fost 14 ani, chiar adevărat, pe munca mea și a colegilor mei, în poziția de director general al Autorității Naționale de Coordonare a Fondurilor Europene. Din 98 până în 2011, când mi-am dat demisia din funcția de director general, am negociat peste 6 miliarde preaderare, 42 de miliarde de euro, fiecare memorandum de finanțare în parte. Nu am pierdut niciun meci. Nu pentru că am fost eu frumos, deștept și de vreme acasă, că nu sunt neapărat niciuna dintre acestea, ci pentru că am avut întotdeauna un spirit de echipă. Să știți că voi sunteți echipa mea. Iar România este... Vreau să vă spun un lucru și să vă garantez pentru acest fapt. Vâlcea, spre deosebire de alte județe, are o particularitate. Oamenii inimoși care se implică și care reușesc să aducă schimbarea. Ei, așa cum a spus Mihai astăzi, sunt pe un Titanic care se va scufunda în câteva săptămâni. Din ce în ce mai mult ne vor ataca. Din ce în ce mai mult vor dori să ne compromită. Facem exact ce am primit și noi sfaturi de la cei cu mai multă experiență. Îi ignorăm și ne vedem de drumul nostru. De Pro-România Vâlcea, de Pro-România, de Victor, Daniel, Mihai și toată această familie. Vă mulțumesc! Mai stați, nu puneți muzică. Mă pun aici că de aici nu mai are ce bec să cadă. Deci vreau să vă arăt că învăț, știți? Învăț din ce am pățit eu cel mai tare, învăț. Da. Și ce am învățat? Eu, înainte în politică, nu mă ocupam deloc, nu-mi plăcea asta cu organizarea. Eu eram cu vorbit, cu făcut lucruri, dar cu organizarea era unul lângă mine care zicea că e prietenul meu, se ocupă el cu organizarea și s-a ocupat până... Da. Așa că acum mă ocup un pic și de organizare. Și vreau să vă rog un lucru pe care sigur îl veți face cu Răzvan, cu toată lumea, cu cei de la București, dar vi-l rog eu. Am învățat în politică că e important ce candidați buni avem și avem candidați buni. Să mergem să muncim, vreau să vă spun că în fiecare zi suntem în două județe și vorbim cu oameni și discutăm și... Dar e foarte importantă ziua votului să nu ne fure voturile. Avem dreptul. Și îi mulțumesc Dacianei Sârbului, Laurențiu Rebega, europarlamentari, care s-au înscris la noi ca să avem dreptul să avem reprezentanți, nu observatori, reprezentanți în secțiile de vot. Nu știu câte secții sunt în Vâlcea, dar sunt multe, nu? În județ. 400 și aproape 500 de secții de vot. Important este ca dintre cei prezenți, dintre cei care nu sunt aici, cei care merg și ne reprezintă în secțiile de vot, chiar să fie atenți acolo, să lupte, să numere, să semneze procesele verbale, să nu se liniștească, să nu se culce, să nu plece până nu... Pentru că știți ce o se întâmple? O să voteze într-o secție de vot, nu știu, 20, 30, 40 de oameni cu Pro-România, și când o să se numere, nu o să avem niciun vot. Deci vă rog mult de tot, până pe 26 seara, să mergeți, să le spuneți în primul și în primul rând, asta e cel mai important, să le spuneți oamenilor că Victor Ponta, Corina Crețu, Mihai Tudose, Băniciuiu, nu mai suntem la PSD, suntem la Pro-România, că nu toată lumea știe chestia asta. Și nu mai vreau să aud, dar mă întâlnesc cu oameni care mă pupă și zic, gata, pe dumneavoastră vă votăm, PSD-ul. Da? Deci, noi numai cu domnul Ponta, suntem și cu Corina Crețu.
Și eu le zic, bine, unde vedeți Panta și Crețu, acolo pune ștampila, acolo pune. Deci, dar, noastră stați aici, noi venim, vorbim, plecăm mai departe, noastră stați aici zi de zi, trebuie în fiecare zi mers și explicat oamenilor ce este Pro-România, cine suntem și ce vrem să facem. Pe 26, cei care sunt în secțiile de vot, trebuie să fie atenți acolo, să se întâmple. Nu vrem altceva decât să se numere corect. Să ne transmiteți rezultatele și după aceea de-abia ne bucurăm și ne felicităm. Până atunci, oricum, vă mulțumesc. Vă urez succes. Și aici unde a căzut becul, dacă vreți să facem și poze, haideți în coace. Vă mai spune ceva, că spunea Răzvan, că el nu a avut rezultate, dar nu e cel mai deștept și cel mai frumos. Răzvan a participat la un concurs din frumuseții și a primit tot din promul că e deștept. Depende frumos.
de părți. Semnătura, o duceți la bancă și luați banii. Hai! Gata? Mulțumesc mult! Mulțumesc! Acum, dacă așa vor femeile... Veniți mai încoace, așa mai... Zori, mă cel mai bine, așa? Gata, ce să mai zic ăsta? Cine ne face poza? Tot eu, haide. Ce îmi place că vreți poză, vreți la pește, dar n-am văzut. Cel mai mare prof, România vrea poză cu dumneavoastră. O delegat. Nu-l face, nu-l deranjează. Stai, că doarme. Făcut doctor. Lăsați, lăsați, veniți încoace. Cine ne face poză? Aveți aparat? Viene. N-aveți aparat. Are, are, reprezentant. Așa. Mulțumesc. Și cu organizația de tinere, vă rugăm. Dar voi aveți telefoane, da? Da. Hai. Faceți cu organizația, nu cu fetele. E, acum, dă încoace. Dă încoace că fac eu cel mai bine. Gata, ai văzut? Mulțumesc. Opa, ai grijă. Hai, cine mai trebuie? Hai și tu, hai de pe listă. Ne dăm mai în spate să încăpem mai mulți în poză. 96 seara, atunci.
Mulțumesc! Auziți unde vă trimit pozele? Dumneavoastră zice le fac. Cum vă trimit pozele? Acolo mă uit. Acolo mă uit. Gata. Vă mulțumesc. Avem 763. Cine ne face poza? Prima. Imediat dau telefonul la cineva și vedem după. Mulțumesc! Hai, 763. Hai încoace. 763. Încă o dată. Mulțumesc! Cine n-a mai prins poza? Se termină pozele, măi. Mai am clișiu, cine mai vrea. Hai, un clișiu, haideți, haideți, haideți. Vă rog. Mulțumesc! Unde merge? Unde a putut răzbatul? Stați așa. 4, 7, 6, 3. Da. 7, 4, 7. Da. Da. Ați făcut rost de aparat? Aici, aici. Ați văzut. Stați așa. Asta o fac eu greșit. Marius, Marius, mă și mie una, că după aia rămâne așa. Și eu mulțumesc de prezentă, Lori. Haideți, haideți. Păi poți să vă urmăriți. Vechi pe sediști. Haideți. Ia, becul s-a spart de casă. Să termin cu pozele și după aia vorbim, că nu mai... Becul s-a spart de casă. Da, să știți. Nu, nu, trebuia să cadă în altă parte și nu ne-au nimerit. Mulțumesc. Ce trimit eu? Imediat, să acum o liniște, să spun că vreau, ce facem? Hai să adunăm și afișele. Unde-i? Păi de ce? Mulțumesc, te-ai băgat. Adică, adică, avem la Belcea, avem... Cum v-ați trimit pozele? Păi, aș veni, dar știți cum, când să peste tot. Și ăla fugit. 7-6-3. 7-6-3. 7-6-3. 7-6-3. 7-6-3. Ai unde? Da, da. Da, e domnul Constantin. La ce ne-a dat? Hai. Ce? Ia-l-o.